Acum cred că mă auziți. Mulțumesc, Bogdan, spuneam. Și mulțumesc și Polus Center, nu numai pentru faptul că este gazda din nou a târgului nostru Turistica, dar și pentru că au realizat o foarte bună semnalizare rutieră. Eu am intrat aseară la 10 dinspre Constanța în Cluj și am putut să ajung foarte ușor spre hotel, pentru că întotdeauna m-am ghidat după indicatoarele Polus Center. Felicitări! Ok, deci bună ziua! Astăzi, din nou alături de dumneavoastră la o nouă ediție, a patra de această dată a Turistica. Mă bucur să spun că n-am lipsit decât la prima, deci de vreo 3 ediții încoace sunt permanent alături de voi. Am ajuns să cunosc deja reprezentații mass media, suntem prieteni și cred că împreună formăm o mare familie, cea a turismului românesc. O nouă ediție Turistica, spuneam, care vine după ediția de săptămâna trecută a Târgului Internațional de Turism al ANAT, desfășurat la Palatul Parlamentului. Și acolo, la târgul nostru aflat de asemenea la o a doua ediție a sa, am avut parte de o foarte frumoasă participare. Peste 120 de expozanți, 600.000 de euro vânzări în timpul târgului, așa cum am estimat noi, și anume cu 15% mai mult decât anul trecut. Sperăm ca și în aceste zile de târg la Turistica, colegii mei de la Agenția de Turism să vândă cât mai mult vacanțe pentru clujeni și pentru transilvaneni în general. ANAT, știți foarte bine, am mai spus-o, o să o repet, înseamnă Patronatul Agențiilor de Turism din România. Peste 900 de membri în întreaga țară, în marea lor majoritate agenții de turism, dar și companii aeriene, companii de rent-a-car, facultăți de profil. Încercăm să aducem alături de noi chiar și hoteluri. Astăzi, așa cum spunea Bogdan, sunt prezente la această ediție turistică foarte multe dintre agențiile de turism din Cluj, dar nu numai din Cluj. Vreau să vă spun că avem colegi din întreaga țară care au ținut să vină aici cu ofertele lor. Sunt prezente hoteluri chiar și de la noi de pe litoral și, bineînțeles, prietenii noștri deja de la Râșnov, Fundata și Bran, și mă bucur să-i salut din nou aici, pentru că deja văd că ne vedem în fiecare destinație, acolo pe unde ANAT trece cu târgurile sale. Vreau să vă spun că Turistica este primul târg regional al ANAT în acest an. Urmează Timișoara între 1 și 3 aprilie, urmează Constanța între 15 și 17 aprilie și Brașovul între 15 și 17 mai. Din nou, așa cum am arătat și anul trecut, ANAT lansează un calendar regional de târguri, deci nu ne concentrăm doar pe târgurile de la București, pentru că 400 din membrii noștri sunt bucureșteni, dar restul de 450, aproape 500 de fapt, sunt în întreaga țară și au nevoie de târguri pentru a vinde mai multe vacanțe. Ce facem noi la ANAT? De 2 ani încoace am lansat programul Vacanță în Țara Mea, un program care înseamnă și organizarea acestor târguri, pentru că ne propunem să vindem vacanțe, dar atât vacanțe în destinații externe, cât și vacanțe, bineînțeles, în destinațiile românești. Cred că avem și datoria de a promova mai bine vacanțele în România, de aceea luăm alături de noi prietenii de la asociațiile de promovare a turismului din întreaga țară, consilii județene sau consilii locale, pe care astăzi le puteți vedea chiar și la Cluj. În rest, din partea ANAT, aceeași dorință de a explica românilor că în vacanță este bine să mergem. Nu trebuie să tăiem vacanța de pe lista de cheltuiele anului 2011. E adevărat că în anul 2010 vânzările noastre au fost puternic marcate de reducerile de buget ale românilor și de măsurile de austeritate luate de guvern. Era normal să vindem mai puțin. Așteptăm pentru acest an însă o creștere lejeră. Noi spunem undeva spre 10%. Aceasta este speranța noastră. Poate fi optimistă. Noi suntem în general optimiști la ANAT și așa că eu cred că la sfârșitul anului o să vă putem spune că așteptările noastre au fost confirmate. Spuneam că vindem vacanță în Țara Mea, spuneam că ne apropiem de finalizarea programului Înscrieri Timpurii, pe care îl știți cu toții deja. 31 martie este ultima zi a programului în care românii își pot cumpăra vacanțe în România pentru orice perioadă anului, cu discounturi de până la 25-30%. Urmează, după Înscrieri Timpurii, celelalte programe, o săptămână la munte, Litoralul pentru Toți, zile gratuite de vacanță, Vacanța la Țară, pe care îl realizăm cu sprijinul ANTREC, și, bineînțeles, programele pe stațiunile balneare. La fel de bine să promovăm early booking, pentru că membrii noștri vând foarte mult și destinații externe. Aș putea să vă spun că la târgul de la București de săptămâna trecută, 70% din cerere s-a îndreptat spre vacanțele externe. Nu trebuie să ne îngrijoreze pe noi, cei care promovăm destinații
destinații românești acest lucru, pentru că noi am promovat la ANAT foarte bine argumentul că fiind un târg dedicat vacanței de vară, reducerile de la vacanțele externe sunt mai mari. De ce? Costul unei vacanțe externe de obicei este mai mare față de costul unei vacanțe în România. Și atunci românii sunt mai interesați să vină să ia acel discount de la Early Booking pentru a fi siguri că au cumpărat vacanța în străinătate. Pentru vacanțe în România oferim toate celelalte programe care urmează și sunt foarte, foarte multe posibilități deci, pentru români de a cumpăra în continuare ofertele speciale pe care ANAT le lansează. Vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră numeroasă astăzi, în ciuda faptului că există și un alt eveniment important în Cluj astăzi, de care totuși trebuie să ne bucurăm. Vă așteptăm să cumpărați vacanțe ANAT, pentru că, așa cum îmi place întotdeauna să spun, noi, agenția ANAT, oferim siguranță, consultanță, protecție și, bineînțeles, cel mai bun preț prin ofertele speciale pe care le lansează ANAT. Mulțumesc, Bogdan, încă o dată pentru efortul vostru. Ați dovedit că știți să organizați târguri de turism împreună cu ceea ce facem noi la ANAT. Iată, produsul turistica este consacrat și faptul că atrage în fiecare an un număr în creștere de expozanți și de vizitatori este o dovadă a succesului turistica. Mulțumesc! Mulțumim și noi! Domnul Martin Bickfeld, vă deja cunoașteți. Atunci este președinte pe regiunea Nord-Vest al ANAT. Și vă spunem câteva cuvinte. Bună ziua și vreau să vă mulțumesc și eu pe scurt pentru prezența dumneavoastră la deschiderea celei de-a patra ediție a Târgului de Turism Turistica. Pe scurt, mulțumesc și trec în revistă pe toți cei care au participat și au contribuit la această ediție, la organizarea acestui târg. În primul rând, gazdelor noastre care ne-au pus la dispoziție spațiu pentru a organiza acest târg. După aceea vreau să mulțumesc Liberomedia pentru organizarea făcută și promovarea făcută ca târgul să aibă succes. Mulțumesc doamnei Corina Martin că de trei ori și-a făcut timp și a investit în a se deplasa din București până la Cluj să fie alături de noi de deschiderea și din Constanța chiar să fie alături de noi la deschiderea târgului. Mulțumesc și chiar în primul rând vreau să mulțumesc participanților, expozanților, pentru că fără expozanți, târgul nu ar fi putut avea loc. Celor 51 de expozanți. Sper ca și vizitatorii, turiștii clujeri, care își planifică concediul în perioada de vară, își vor găsi oferta potrivită, își vor găsi destinația visată la prețurile pe care și le-au dorit sau la bugetul pe care își planifică pentru această vacanță, pentru că în perioada târgului, după cum ați auzit, sunt foarte multe reduceri. Fiecare târg aduce ceva nou, nu numai în Cluj, și în celelalte zone ale țării. Actualmente în Cluj acest târg aduce o destinație nouă pe piața Clujului, vorbesc de Cipru, care este prima oară promovat din Cluj și cu avion cu plecare din Cluj și sunt și alte destinații noi. Târgul de turism au ca scop organizarea sau crearea unui spațiu unde să fie pusă la îndemâna turiștilor, vizitatorilor, la îndemâna cererii, o ofertă foarte bogată. Creează posibilitatea de a vizita, a vedea și a cumpăra foarte multe oferte în același loc. Să fiind venind în interesul turiștilor de a nu se plimba în tot orașul, vin la târg, sunt foarte mulți expozanți și aici pot să fac o comparație și chiar să-și cumpere vacanța dorită. Sper ca și la acest târg mulți turiști, mulți vizitatori își găsesc vacanța potrivită și toți expozanții își vor putea promova, vor avea mulți vizitatori la stand și își vor putea promova produsele turiștilor din zonă și nu numai din Cluj, ci din toată zona Transilvaniei. Cu asta vreau să închei, numai că vreau să vă mai aduc aminte de faptul că la noi, după declarație primului ministru, criza va lua sfârșit în câteva zile. Vreau să vă atrag atenția să nu vă fiți surprinși, pentru că la noi după aceste declarații, se pare că criza trece instantaneu, ca și cum am cădea din pod.
să nu vă surprindă acest fapt, probabil că așa se va întâmpla. Eu am încredere în ceea ce spune domnul prim-ministru și dacă așa se va întâmpla, sper ca toți turiștii și vizitatorii să aibă curaj să-și cheltuie bani și să cumpere foarte multe vacanțe. Vă doresc succes, vă doresc toate cele bune. Mulțumim. Avem o ultimă intervenție. Vom încheia cu turismul rural și ecologic. Reprezentanții cele mai importante asociații din domeniul ANTREC, doamna Sălămșara Ioana Pintea, va spune câteva cuvinte despre ce înseamnă ANTREC și cine sunt, ce reprezintă ANTREC în România. O asociație ce reunește toate pensiunile sau cele mai importante pensiuni din, de la noi din țară. Târgului turistic, da? Și eu felicit organizatorii, este un târg bine organizat și cred eu cu expunere frumoasă. Despre ANTREC ce pot să vă spun, până cu filiala Cluj, respectiv de 2 ani, am avut o activitate puțin mai retrasă. Și ca și oferte și ca și consultanță cu ceea ce ne ocupam noi de fapt. De anul ăsta am făcut o reinventariere a rețelei pe județul Cluj, mai mult de atât reorganizăm activitatea la nivelul euroregiunii 6 Nord-Vest. Reprezint și această euroregiune și sperăm că toate județele le vom aduce cel puțin la nivelul regiunii centru. Ne-am propus noi să avem și noi oferte atractive și de ce nu rețea de pensiuni turistice la niveluri și standarde mai înalte. Le avem, dar nu le avem bine organizat și urmează să întâmpinăm și noi piața clujană cu oferte și servicii turistice pe măsură. Am pregătit și am lăsat pentru acest târg lansarea programului nostru special care se desfășoară în două ediții, una de primăvară și una de toamnă, vacanțe la țară. Și vă invităm să vedeți rețeaua noastră de pensiuni și prețurile pe care le oferim. Mulțumesc! Mulțumim pentru prezență! Dacă aveți întrebări, o să vă rog să le adresați celor care v-au vorbit în dimineața aceasta. Vă mulțumim încă o dată și vă așteptăm în cadrul târgului să vizitați standurile, pentru că la fiecare stand veți găsi câte ceva deosebit. Mulțumim!